Regăsim la un nou episod. Astăzi facem un tutorial cum să iei orice skin de Minecraft vrei tu, efectiv orice, fără marketplace și fără nicio chestie complicată, merge oriunde, peste tot. Și dacă ai Minecraft trecut sau cumpărat, eu am cumpărat recent. Deci da, tot ce trebuie să faceți este să ieșiți, să mergeți pe Google, să căutați așa, căutați Minecraft Skins. Atât, exact așa cum am scris eu. Dați pe accesați. Stai că mi-am închis netul ca să filmez. Și apoi o să vă dea site-ul ăsta. Ăsta de aici. Dă click pe el. Și practic te-o băgat aici. Da. Și cauți aici ce skin vrei tu. Să zicem că eu vreau skinul lui Technoblade. Technoblade, da? Mă rog, am dat un exemplu, pentru că eu celelalte le am downloadate și vreau să vă arăt. Pe Technoblade nu l-am downloadat. Ok. Accesare. Ok. Și pe aici trebuie să vină skinurile. Exact aici, guys. Nu știu, zicem că oh my god, ce skin-uri pentru Technoblade. Ok, am dat un exemplu random pentru că, nu știu, gen, ca să vă arăt cum se downloadează. Pentru că pe celelalte le-am downloadat de la toți youtuberii. Deci, după ce ați dat click pe skin-ul care vă place, să zicem, da, ăsta este. Vedeți ce frumos e, aici îl puteți roti, să vedeți cum e. Și, efectiv, în jos de tot, sau undeva, stai, ok, trebuie să fie butonul de download, care nu este. O rezolv. Ok, deci trebuie să vă dea exact așa. Mă rog, să vă puteți roti și aici butoanele astea, vedeți? Puteți să editați și skin-ul dacă nu vă place. Și acum dați click pe download. Ok, X la engleză română, dai repede, deschidem. Bun. Să downloadați skin-ul, exact așa trebuie să arate. Nu mai facem nimic. Acum trebuie doar să ieșim, să mergem înapoi pe Minecraft. După ce am intrat înapoi pe Minecraft, mergem la skin. Neapărat de exemplu, tu ai skin-ul ăsta care e al tău, trebuie să selectezi pe un skin de Alex sau de Steve, pentru că o să-l pierzi. Deci skin-ul ăsta de Alex mie chiar nu-mi pasă de el, ok? Te duci aici, te duci la Owned, te duci la Import, Choose New Skin. Dai pe galerie, cum vrei, numai o dată sau întotdeauna. Și aici ai toate skin-urile. Ei bine, tu trebuie să selectezi orice poză vrei. De exemplu, eu selectez poza lui Tommy Innit, pentru că nu am skin-ul lui Tommy Innit. Și practic mă bag pe Minecraft. Acum selectez cum vreau să am mâinile. Gata. Am skin-ul lui Tommy Innit. No. Exact așa merge cu orice altcineva. Nu, deci uite, dacă nu-mi place, dau click pe el. Deci neapărat să dai click pe el. Choose New Skin. Numai o dată sau tot timpul. Uite, eu e skin-ul lui Fundy. Mă bag pe Minecraft. Select text cum vreau. Fundy, l-am pe Fundy. Exact așa merge cu toate skin-urile, guys. Și dacă vreți să aveți și numele youtuberilor, puteți să mergeți aici la profil și să dați pe Change Name Tag și să vă schimbați numele, dacă vreți să vă cheme ca youtuberul respectiv. Mă rog, eu nu o să fac asta. Da, oameni buni, sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut. Eu am fost Culgan, sper că v-a folosit acest episod. La revedere!